Și dacă a fost sărbătoare mare, de la Sâmbăta de Sus nu au putut lipsi comercianții încă de la porțile mănăstirii. Tarabele cu obiecte religioase, dar și cu multe alte suveniruri, nu au lipsit. Astfel că după terminarea slujbei, oamenii au putut vedea și cumpăra obiecte care să le amintească de această zi. Nici tarabele cu mici, bere, haine, obiecte de uz casnic, turte dulce nu au lipsit. De la biserică la bâlci, încă de la primele ore ale dimineții, comercianții veniți din toate părțile țării și așteptau clienții. Cu fel și fel de obiecte religioase, turte dulci, brățări, dar și alte suveniruri, așteptau credincioșii să iasă de la slujbă pentru a trece și pe la tarabe. Cu flori. Flori de pladenia, petunii, sporul casei, mușcate. Și cumpără femeile. Le așteptăm când ies, că de obicei lumea intră acum la mănăstire și toată lumea întreabă. Așteptăm să iasă. Cu cărți de Părintele Cleopa, acatiste, îngerași, brățări, candele, tot felul de obiecte bisericești. Suntem de la Iași și venim în fiecare an aici la Sâmbăta de Sus. Și dar vânzarea, cum merge vânzarea? Vânzarea ca în slăbuț, așteptăm după slujbă, că toți urcă la deal când mergeți la slujbă. Și când coboară, așteptăm să cumpere. Da, bine, cu general icoanele care sunt lucrate la noi la biserică, Biserica Sfântul Nicolae, brățările împletite care sunt căutate, iar pentru mașine sunt tot cele tradiționale. În afară de asta avem tămâie, Sfântul Mir, sperăm să mulțumim toți creștinii. Noi suntem cu produse patiserie și am zis că dacă astăzi e zi de sărbătoare, sperăm că oamenii o să fie cumpărători mai mici. Dar parcă văd că e cam slăbuți. Chiurtoși, turte dulci, prăjituri, chipsuri. Chipsuri avem, avem și plăcinte din astea, cu nucă, cu mere, strudel, de fapt, strudel cu mere și cu nucă. Și cum merge vânzarea până la ora aceasta? Deocamdată cam mai slăbuți, dar sperăm, avem totuși încredere că mai târziu o să fie mai bine. Și comercianții de mititei s-au aprovizionat din plin. Din experiența anilor trecuți, știu că hramul mănăstirii le umple buzunarele. Deocamdată nu știm că oamenii acum urcă la slujbă. Vedem mai târziu. Deci așteptați. Așteptăm, da, suntem pregătiți, așteptăm. Ca de obicei, în fiecare an. Venim permanent. Cu ce îi așteptați? Cu mici, cu cârnați, cu pulpe, cu mâncări tradiționale. Hai moșii mititei ai noștri care sunt foarte buni, zicem noi. Cu cotlet de polajătar, ceafă, cârnați. Așteptăm lumea să vină, să coboare de la mănăstire, să vină să se dea masa la noi. Sperăm că vin, ca întotdeauna. Până în acest moment, cum merge vânzarea? Au mers un pic, nu foarte bine, dar au mers. Ca în fiecare an, și comercianții de haine au fost prezenți la această mare sărbătoare pentru a-și expune și vinde marfa. Cu jucării pentru copii. Dacă mai au părinții bani, sunt superbe, sunt frumoase, toate. Sperați să aibă succes. Exact. Veniți în fiecare an? Da, mai fost și anul trecut. Deci acesta e al doilea an. Trechin, oale, coșuri, pitici, ciupești, berde și mai multe feluri de artizanat. Cam slăbut, nu-i nicio mișcare. Cam lumea la biserică, poate după masă. Chiar dacă comercianții au venit bine echipați cu multă marfă, cumpărătorii s-au cam lăsat așteptați. Cumpărăm, să vedem. Încă n-am, nu mă ne uităm, să vedem. N-ați apucat să vedeți nu, tot? Nu, încă nu. Acum am ajuns. Păi avem o nepoțică mică și vrem să-i cumpărăm un cadou și pe ne tot uităm să vedem ce să-i cumpărăm. Totuși, față de anii trecuți, când la hramul mănăstirii nu aveai loc să arunci un ac, anul acesta au fost mai puțini oameni.